Doriți o pizza? Păi luați-vă dacă vă e poftă, pentru că aceasta este de fapt o mostră de țiglă Novatic. Fără ketchup, fără muștar, dar cu strat de rocă vulcanică. Bine v-am găsit la expoziția NZEB. Ce ne aduce nou acest tip de acoperiș? Novatic este producător de acoperișuri metalice modulare și ne bucurăm să prezentăm și în cadrul expoziției de astăzi produsele noastre. Mă refer aici la țiglă modulară cu acoperire de vopsea și țigla metalică modulară Novatic Natura cu acoperire de rocă vulcanică. Materiale care sunt contemporane și care aduc tehnologiile secolului 21 pe casele noastre. Avem o gamă extrem de diversă de culori și de forme, pentru că forma și culoarea dau personalitate și individualizează fiecare acoperiș. Acoperișurile Novatic oferă o versatilitate fantastică din punct de vedere al designului. Am aflat că acoperișul Novatic Natura are niște certificări speciale. Vă rog să spuneți despre ce e vorba. Într-adevăr, Novatic Natura beneficiază de niște certificări tehnice specifice și spectaculoase. Și aici aș aminti despre Florida Approval, un test extrem de important pentru piața nord-americană. Acum o lună am obținut cea mai bună certificare la FOC în Marea Britanie, BR-104, ceea ce face din acoperișurile Novatic Natura unele dintre cele mai sigure acoperișuri de lume. Ne bucurăm să prezentăm în cadrul expoziției NZEB cel mai tânăr produs al nostru, și anume țigla metalică Slate Solar. Includem panoul solar în acoperiș și acoperișul devine sursă de energie. Vă aștept pe toți la standul Novatic din cadrul expoziției NZEB.